Pe internet vei găsi sute de păreri. Unii vor spune că aparatul nu contează deloc, în timp ce alții compară camere din ce în ce mai scumpe și arată cât de grozavă e imaginea înregistrată de acestea. Dar cine spune adevărul? Eu. Ei bine, amândoi au dreptate. Hai să punem altfel întrebarea. Care e cel mai bun aparat foto? Răspunsul este cel pe care l-ai în mână. Hai să vedem exact ce înseamnă asta. 1. Dacă trebuie neapărat să faci o poză acum și nu ai aparatul foto profesional la îndemână, mai bine folosești telefonul decât să nu ai poza deloc. 2. Camera înregistrează doar ceea ce este în fața ei. Deci este responsabilitatea ta ca fotograf să te asiguri că fotografiezi valoros. Astăzi oamenii fac poze zilnic, de aceea telefoanele inteligente au ajuns mult mai performante decât camerele profesionale. Un dispozitiv atât de mic din 2022 înregistrează video în 8K, în 4K 120 de fps-uri și HD 3000 de fps-uri în slow motion. Știi ce înseamnă asta? Un aparat foto de 2000 de euro abia dacă filmează în 4K 60 de cadre pe secundă și în Full HD 240 de cadre pe secundă. Sau diferența e doar pe hârtie? Hai să vedem! Telefoanele au una sau mai multe lentile fixe, deci nu au zoom optic. Nu da niciodată zoom digital, fiindcă se pierde rezoluția. Totuși, poți folosi altă cameră a telefonului pentru a modifica distanța focală. Unui DSLR îi poți schimba obiectivul cu unul mai tare, mai wide, mai luminos sau mai potrivit pentru subiectul tău și astfel vei obține o imagine considerabil mai bună. Telefonul face automat toate setările de culori și expunere în locul tău și tu doar apeși pe declanșator fără să știi ce se întâmplă în spate. Dacă ai un mod Pro, înseamnă că poți ajusta manual luminozitatea și focusul pentru a rămâne exact așa cum dorești. Un DSLR îți permite să controlezi mai ușor și în detaliu fiecare reglaj și să îți folosești la maxim creativitatea. Majoritatea camerelor foto de până în 10.000 de lei au în jur de 20-30 de megapixeli, în timp ce telefoanele au astăzi senzori chiar și de 100 de megapixeli. În stânga avem o imagine de 64 megapixeli, creați artificial de telefon în acest exemplu, iar în dreapta aceeași imagine făcută cu un DSLR de 12 megapixeli, needitată. Deci iată că poți face poze foarte clare cu un telefon de 800 de lei. Întrucât camerele foto cu senzor mai mari de 40 megapixeli sunt mai scumpe chiar și decât un iPhone, iar 12 megapixeli sunt suficienți în viața reală, la capitolul rezoluție câștigă smartphone-ul. Dynamic range-ul, probabil cel mai important aspect al calității imaginii, este intervalul de intensitate luminoasă pe care aparatul îl poate capta într-o imagine. Se referă la cât de bine se văd zonele foarte întunecoase și cele foarte luminoase. Nativ, un aparat foto va avea întotdeauna un interval dinamic mai mare, dar, după cum poți observa în acest exemplu, smartphone-ul are un mod HDR care, atunci când faci o poză, realizează de fapt mai multe fotografii la expuneri diferite și le combină pentru a crea o imagine cu dynamic range superior unui aparat foto obișnuit. Întrucât nu am ajuns încă la capitolul editare, voi declara câștigător tot telefonul de data aceasta. În lumină slabă, un aparat foto se va descurca întotdeauna mai bine decât un telefon datorită senzorului de imagine. Cu cât senzorul este fizic mai mare, cu atât ajunge mai multă lumină pe el. Logic. Totuși, diafragma obiectivului joacă un rol esențial aici, iar telefoanele vin echipate din start cu lentile luminoase. Cu toate că smartphone-ul face astăzi minuni pe întuneric, dacă pui un obiectiv la fel de luminos pe un aparat foto, DSLR-ul este câștigător. La capitolul autofocus, atât telefonul cât și DSLR-ul este foarte rapid în 2022. Totuși, aparatura profesională îți permite să focalizezi manual, mai rapid sau cu precizie mult mai mare subiectul dorit, motiv pentru care voi acorda DSLR-ului punctul câștigător. Unui DSLR sau mirrorless îi poți atașa diferite obiective, blițuri, microfoane sau alte accesorii. Deci aici telefonul pierde un punct semnificativ, chiar dacă are alternative. În viitor urmează episoade dedicate accesoriilor, deci fii pe fază! La capitolul editare, camera foto poate salva implicit toate imaginile în format RAW, care păstrează mult mai multă informație decât compresatul JPEG. Mai ții minte că telefonul a realizat o fotografie cu dynamic range superior camerei foto? Iată că pe calculator se pot recupera toate detaliile ce erau arse în imaginea generată inițial de aparat. DSLR-ul câștigă capitolul post-procesare, deoarece imaginile sale pot fi manipulate mult mai bine la editare, chiar dacă telefonul face singur într-o fracțiune de secundă ceea ce faci tu în 5 minute pe calculator.
La capitolul portabilitate, telefonul are avantajul de a încăpea în buzunar. Pentru un aparat foto vei lua o geantă sau un rucsac întreg, dacă vrei să ai cu tine cel puțin 3 lentile sau câte are smartphone-ul tău. Hai să comparăm două imagini din lumea reală. Observăm că fotografiile arată aproape la fel, singura diferență fiind fundalul mai blurat de la aparatul foto. Acest fenomen poate fi benefic sau te poate încurca. Pentru a-l înțelege, trebuie să învățăm câteva noțiuni înainte. Vei afla totul în detaliu în episoadele imediat următoare. De data aceasta declar egalitate, fiindcă depinde de context dacă trebuie să se vadă clar sau blurat casa din spate. Diferența dintre telefon și aparat foto se vede mai bine atunci când dorești să fotografiezi pe cineva într-o cameră nu foarte bine iluminată. Pe lângă calitatea generală a imaginii, separarea subiectului este mai bună la DSLR. Cu toate că smartphone-ul poate blura fundalul digital, defocusarea produsă natural de optica lentilei aparatului este mult mai frumoasă și mai corectă. Totuși, poza asta am făcut-o cu telefonul, printre pomii înfloriți. Îți voi arăta în acest curs cum să faci și tu la fel și chiar mai bine. Bun, concluzie. Pentru vacanță și poze de familie, telefonul e suficient în cele mai multe situații. Însă, la nivel profesional și dacă vrei să faci chestii creative, ai nevoie de aparatul foto, cu funcții manuale și cu obiective interschimbabile. Mai multe detalii în episoadele următoare. Ține minte, în episodul următor începem să învățăm din tainele fotografiei. Abonează-te pentru a nu rata episoadele, dă un dislike sau un like dacă ți-a plăcut și spune-mi în comentarii cum ți s-a părut. Salut!